Salutare! Una dintre întrebările la care mă văd nevoit să răspund uneori, fie pentru a-i edifica pe alții, fie pentru a-mi împrospăta mie însumi memoria, este următoarea. De ce cred în Isus? De ce cred eu în Isus Hristos? Am trăit până la începutul adolescenței într-un sistem care m-a învățat că nu există Dumnezeu și că sunt produsul evoluției biologice. Însă în primăvara anului 1992, viața mea s-a schimbat radical și pentru totdeauna, datorită întâlnirii cu acest Isus, cu Isus Hristos. Prin urmare, iată de ce cred eu în Isus Hristos. Și dați-mi voie să specific de la bun început că las deoparte răspunsurile teologice, și anume că eu cred în Isus Hristos pentru că Dumnezeu prin Duhul Sfânt a născut credința în inima mea, pentru că m-a adus din moarte spirituală la viață, pentru că m-a născut din nou și m-a făcut un copil al lui Dumnezeu. Așa că o să mă îndrept înspre răspunsurile cu nuanțe ceva mai practice. În primul rând, eu cred în Isus pentru că sunt convins că Biblia este adevărată. Există nenumărate dovezi că Biblia este autentică, că este cuvântul lui Dumnezeu inspirat prin Duhul Sfânt, iar eu cred acest lucru. Și pentru că Duhul Sfânt m-a convins că Biblia este adevărată, eu cred în acest Isus despre care vorbește Biblia. El însuși, Hristos, a spus: cercetați Scripturile, pentru că ele vorbesc despre mine. Biblia nu este altceva decât un manual despre viața și despre lucrarea lui Isus Hristos. Dacă vrei să-L înțelegi pe El, atunci trebuie să înțelegi Biblia. În al doilea rând, cred în Isus Hristos pentru că El a împlinit profețiile mesianice ale Vechiului Testament. Vechiul Testament conține foarte multe profeții mesianice, unele destul de specifice cu privire la nașterea, la lucrarea, la moartea și la învierea lui Isus Hristos. Iar El le-a împlinit pe toate cele care erau de împlinit pentru perioada respectivă. Unele cu foarte mare acuratețe. În al treilea rând, cred în Isus Hristos datorită superiorității învățăturilor sale față de cele ale oricărei alte religii. În timp ce încercăm să-L integrăm oarecum obsesiv pe Isus Hristos în cultura noastră, trebuie să recunoaștem că învățăturile sale sunt cu adevărat radicale. De fapt, dacă am urma învățăturile lui Hristos, așa cum ni le-a expus El și cum le avem înregistrate în Noul Testament, sunt convins că lumea ar fi un loc mult mai bun, că nu am avea parte de răul, de violența, de războaiele și de toată suferința din lume. Învățăturile lui Hristos sunt recunoscute ca fiind superioare din punct de vedere moral și practic, chiar și de către aceia care nu îi recunosc divinitatea. În al patrulea rând, cred în Isus Hristos datorită frumuseții vieții pe care a trăit-o. Viața lui Hristos a fost subiectul multor studii, al multor cercetări și al multor controverse, tocmai pentru că impactul vieții sale este inimaginabil și inegalabil. Prin viața sa, Isus Hristos a dovedit că El este cine a spus că este, și anume Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul lumii. În al cincilea rând, cred în Isus Hristos datorită promisiunilor sale împlinite sau pe cale să se împlinească. De exemplu, Hristos a promis că a venit să ne ofere mântuirea, să ne ofere viața veșnică, o dignă sufletească, că își va da viața pentru noi, să ne ofere răscumpărarea, mântuirea. Și exact lucrul acesta l-a făcut. Nu a rămas neîmplinit niciun cuvânt pe care ni l-a spus, nicio promisiune pe care ne-a făgăduit-o. Iisus Hristos a promis și că biserica sa va dăinui, va birui și va continua să existe în istorie până la revenirea sa. Și în ciuda tuturor eforturilor făcute de-a lungul istoriei, de a opri creștinismul și de a-i elimina pe creștini de pe scena istoriei, Biserica lui Hristos continuă să fie biruitoare și va fi biruitoare până la revenirea lui Hristos. În al șaselea rând, cred în Isus datorită impactului său global. Când miliarde de oameni de pe această planetă se identifică cu Hristos, într-un fel sau altul, e adevărat, unii mai profund, alții mai superficial,
Când milioane sau zeci de milioane de oameni îl recunosc pe Iisus Hristos ca adevăratul mântuitor al lumii, nu poți să-L ignori. De aceea cred în El. În al 7-lea rând, cred în Hristos datorită durabilității lucrării, mesajului și misiunii sale. Sunt mai mult decât impresionat că după 2000 de ani de controverse, de opoziții feroce, de prigoane crunte, de încercări teribile de a stopa creștinismul și de a le închide gura creștinilor, Iisus Hristos a rămas singurul punct fix într-o lume aflată în continuă mișcare și schimbare. În al 8-lea rând, cred în Iisus Hristos datorită realizărilor sale. Gândește-te puțin. Iisus nu a deținut nimic. Nu a deținut nicio funcție politică, militară, economică. Nu a avut un birou. Nu a călătorit niciodată în afara țării sale, iar la moartea sa a avut doar 12 ucenici. Totuși, pornind de la acest început firav, timid, a realizat o prezență zguduitoare în lume vreme de 2 milenii. Realizările lui Hristos nu pot fi cuantificate, iar ceea ce au realizat urmașii săi după ce El s-a înălțat la Tatăl a dus la transformarea morală, socială, medicală și economică a întregii lumi și continuă să producă realizări incredibile. În al 9-lea rând, cred în Iisus Hristos datorită iubirii sale care m-a cucerit. Dragostea lui Hristos este cea mai mare forță răscumpărătoare de pe această planetă. Hristos a fost cu adevărat un profet al iubirii. A predicat, a învățat despre dragoste și a exemplificat-o atunci când s-a sacrificat în locul nostru. Când noi îi eram vrăjmași și nu aveam nimic altceva să-i oferim în afară de ura noastră. Cred în Iisus Hristos pentru că El a fost singurul care m-a iubit atât de mult încât a murit pentru păcatele mele. A murit ca să-mi ofere iertarea, să facă din mine un copil al lui Dumnezeu și să mă ducă în gloria cerului. Biblia spune, în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți. De aceea cred în Iisus Hristos. Și în fine, în al 10-lea rând, cred în Iisus Hristos pentru că El mi-a schimbat viața. Bineînțeles, la punctul acesta, aproape că nu mai este nevoie de nicio completare, de nicio clarificare. Pur și simplu știu cine eram înainte de întâlnirea cu Hristos, bănuiesc, am o bănuială, în ce direcție dramatică ar fi mers viața mea dacă nu l-aș fi întâlnit pe Hristos. Și mai mult decât atât, știu cine sunt acum în Hristos, datorită jertfei sale. Sunt un copil al lui Dumnezeu, răscumpărat prin har, sunt născut din nou și am promisiunea moștenirii vieții veșnice împreună cu El în slava cerească. Îl urmez pe Hristos și cred în El, pentru că mă văd adesea pus în postura apostolului Petru care, într-un moment de cumpănă din viața lui, a spus, Doamne, la cine să ne ducem? La Tine sunt cuvintele vieții veșnice. Cred în Iisus Hristos pentru că El este singura cale spre Tatăl. Nu există alta. De aceea cred din toată inima că El este Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul lumii. Așadar, există motive istorice, biblice, spirituale și personale pentru care eu cred în Iisus Hristos. Cred în Hristos datorită unicității sale, datorită unicității persoanei sale, datorită unicității lucrării sale răscumpărătoare și datorită mesajului său divin pe care l-a lăsat în lume pentru a transforma această lume păcătoasă. Tu de ce crezi în Hristos? Sau, dimpotrivă, de ce nu crezi în Iisus Hristos? M-aș bucura mult să-mi lași un coment la clipul acesta în care să-mi spui de ce crezi în Iisus Hristos sau de ce nu crezi în Iisus Hristos.